vlog de pe acest canal și astăzi vom face un vlog mai special. Ne vom juca Stumble Guys, că am văzut la youtuberi că se joacă Stumble Guys și am zis de ce nu să încerc și eu. Și prima dată începe cu un spin gratis. Ne uităm la videoclip și revenim. Și am revenit cu spinul. Hai să vedem ce ne va pica. Wow. Wow. Meridus. Eu m-am mai jucat pe Stumble Guys, dar nu am jucat de mult. De vreo 6 luni, cred că. Și vreau să încerc să văd cum e. Așa. Ne vom juca la aceasta cu acesta. Mi-a dat free această legendare. Vom intra meci și pe urmă revenim. Când intrăm meci revenim. Și am revenit cu pivot push. Sper să câștigăm. Wow, toți au aproape acest skin. Înțeleg. L-am luat că n-am alte skin-uri legendare. Acesta este al doilea meu skin legendare. De ce m-a dus aici? De ce cu echipele mei m-au lovit? Ce ți-ați dus, mă? Vedem că sunt echipă cu mine. Da. Așa, sărim. Este... Sărim. Și ne-am calificat? Da, ne-am calificat. Yay! Dacă fac win din primul match, apăsați pe butonul de like și subscribe. Dar dacă nu, lăsați un comentariu. Dacă nu câștig, lăsați un comentariu. Sau dacă nu câștig, faceți ce vreți. Dar sper să câștig. Nu m-am jucat de mult și sper să câștig. Cannonball Chaos. Nu știu englez, dar... Da. Wow, bă, ce repede se mișcă. Ce e asta, mă? Îmi pușcă cu bombe. Sper să mă calific. Da, bă! Am pierdut. Mai dați o șansă, vă rog, dați-mi încă o șansă. Dați-mi încă o șansă, vă rog. Așa. Ce-mi dă? Acesta cred că este un epic sau? Dar nu înțeleg ce pot să fac cu astea. Mi-a dat ceva? 15 pe acesta? Ce pot să fac cu astea? Mă duc chiar la shop și văd ce pot să fac. Unde? Două pot să deschid. Și eu trebuie să strâng 700 de astea. Dar la rare câte sunt? La rare. Rare 30? Bine. Și mai dăm încă un spin și revenim după videoclip. Și am revenit cu spinul. Hai să vedem ce ne va da. O specială? Ce aproape era. Mai miram eu.
Și mai dăm încă o dată și revenim. Și am revenit cu spinul. Hai să vedem ce ne va da. Wow, mă, cum? Ce noroc avea să am dacă avea să-mi dă. Să-mi cumpăr una de asta? Apăsați butonul de like la 3, 2, 1. Sper că ați apăsat de butonul de like. Dacă nu, mă supăr. Sper că da. Vă rog, apăsați butonul de like. Asta mă încurajează să fac video pentru voi. Și chiar aș vrea să fac video. Dar cine să mă încurajeze? Hai să încercăm aici să jucăm turneuri și revenim când suntem în meci. Și am revenit cu super lava rush. Adică trebuie să alergăm aici, mergi repede. Da, bă! Când a apărut ea? Wow, mă! De ce, mă? Da, de ce? Nu pot! Cred că o să pierdem prima. Trebuie să fiu atent de tot. Măcar așa. Nu știu a jucat deloc pe Super Lava. Dar de ce, mă? Dar de ce mă dă pe burtă? Hai, mă. Cum spune că nu o să pot trece? Este? Este? Da, mă. Ah! Deci... De ce nu pot, mă? Da. Scrieți în comentarii, voi puteți să... juca la Super Lava Rush. Nu pot deloc. Și revenim cu următorul meci. Așa. Stai. Hai să dăm mai bine un spin la... Stați. Un spin să dăm aici și pe urmă revenim. Că să putem face mai multe de alea, să deschidem două. Și am revenit să terminăm videoclipul. Vedem cât ne va pica de astea. Multe, vrem multe de astea. Firește că vrem multe. Câte am? Cum? Oh, pot deschide 3. Sper să-mi dea un rare. Îl vreau pe acesta îl vreau, pe tare pe acesta îl vreau. Rare, pe acesta care avea să-mi dea. Pe acesta tare îl vreau. Pe acesta, da, haide. Și ultima șansă să mi-l dă. Dar de ce legendare? Că am numai una am de... Și hai să intrăm în meci. Îi dăm în meci. Și revenim când suntem în meci. Să revenim și ne-a picat Stumble Low sau... Nu știu cum se spune. Este. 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 Nu răspic. Da. Așa trebuie să mă calific. Așa bine.
Da, am pierdut. Și da, am pierdut. Cum am putut să pierd? Da. Și cam atât a fost cu videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut și pa, pa!